unboxing din campania 11 pentru că mi-a sosit comanda și catalogul 11 arată cam așa și din punctul meu de vedere cea mai faină chestie din acest catalog este faptul că se lansează o nouă apă de toaletă de la Giordani, doar că este Miss Giordani Aqua pentru bărbați, dar atât de frumos miroase această apă de toaletă, Doamne! Deci miroase foarte, foarte bine. Mie îmi place foarte mult mirosul acesta de bărbat, nu știu. Pentru mine asta este preferat. Doamne, miroase atât de bine. Iar acum, lăsând la o parte acest catalog 11 pe care poate câteva dintre voi le-ați văzut deja, iar în cazul în care nu l-ați văzut, categoric veți găsi în cutia de descriere detalii, linkuri, tot ce aveți nevoie. Haideți să vă arăt catalogul 12, pentru că în catalogul 12 o să se întâmple niște chestii, dar n-am să zic nimic, o să vă las doar așa câteva secunde să admirați coperta și să vă faceți singur o idee, asta în cazul în care n-ați văzut deja pe site catalogul următor. Dar veți vedea imediat despre ce este vorba, pentru că o să povestim așa 2-3 secunde. Pe lângă catalogul cel nou, bineînțeles, am primit și flyerul cu oferte. Flyerul unde sunt oferte avantajoase pentru consultanți și am mai primit aici și un flyer cu lansarea care va avea loc în catalogul 12. O las și pe aceasta deocamdată deoparte pentru că vreau să începem acest unboxing cu ceva foarte frumos din punctul meu de vedere. Este un cadou pe care l-am primit. Știți că Oriflame oferă cadouri, dar oferă cadouri la prețuri foarte mici. Știu că uneori e confuzia aceasta că este cadou, dar totuși mai plătești ceva, dar mie mi se pare extraordinar faptul că este un cadou și plătești, de exemplu, 10 lei de la 170, adică s-a redus substanțial prețul respectiv, plus că Oriflame are tot felul de colaborări cu branduri din astea de renume care fac tot felul de chestii și în momentul în care scot ceva pentru cadourile oferite consultanților Oriflame, sunt chestii obținute doar dacă ești consultant Oriflame, adică nu se găsesc în magazine de cumpărat. Se găsesc poate chestii asemănătoare sau la prețuri asemănătoare, dar fix produsul respectiv nu. Și aici am o chestie. Da, uite că acum când am întors-o a căzut și face și puțin zgomot, dar nu mai contează. Este un set de tacâmuri. 24 de tacâmuri. Este destul de greu, așa că am să-l las jos, dar îmi place atât de mult. Dacă nu mă înșel, cred că eu mai am încă un set de tacâmuri tot primit de la Oriflame și cred că am și un set de cuțite, nu mai știu exact. Însă îmi plac foarte mult chestiile astea pentru că unul la mână mi se par cadouri extraordinare, atât să le primești cât și să le oferi, mai ales dacă sunteți pasionați de casă în general, de obiecte care țin de casă, ornamente sau pur și simplu chestii de uz zilnic, însă mie plac foarte mult cadourile acestea și bineînțeles l-am obținut din cadrul programului de loialitate, Loialitatea Mare. Știți că la Oriflame sunt destul de multe programe, dacă vreți detalii și despre programe puteți să-mi scrieți în privat, bineînțeles. Iar acest set a fost oferit cu ocazia celor 25 de ani împliniți de către companie. Acum îl las la o parte pentru că eu am mai completat la acest cadou, practic, de la prețul lui inițial, am mai dat doar 25 de lei pe el, doar pentru că am îndeplinit acel program de loialitate mare. Acum, hai să trecem la pachetul de lansare și să vă vorbesc despre chestiile care se vor lansa în catalogul următor, în C12. Eu acum o să desfac folia. Pe lângă ce o să vă arăt aici, bineînțeles, am primit 5 cataloage și mostre, pentru că așa sunt pachetele de lansare. Pe pachetul de lansare am dat 80 de lei. Mai am încă un produs, să-l scot de aici, nu merge. Așa, și hai să vedem, hai să le luăm pe rând. Odată, am o apă de parfum, o să se lanseze o apă de parfum nouă, cel de la Volare, știu că sunt foarte multe persoane care pronunță diferit acest parfumel, dar este o variantă nouă și mi-a plăcut că și sticluța și-a păstrat forma, dar are niște culori așa puțin mai diferite. Sunt tare curioasă să văd cum miroase pentru că eu de obicei nu tind să folosesc parfumuri florale. Foarte puțin, dar în cazul în care nu o să fie mirosul meu preferat, mama mea categoric se va bucura de el pentru că ei îi plac mirosurile mai fresh, florale și așa mai departe. Dar
pentru acest produs mai mult la pachetul de lansare, pentru că am văzut la ce preț o să fie în catalogul următor și adăugând și celelalte produse, așa am făcut eu un calcul în mintea mea și s-a rentat mult mai mult să iau pachetul de lansare. Tot în acest pachet de lansare au mai fost încă 2 produse. Aceste produse, vă spuneam mai înainte că se va lansa în C12 ceva nou. Aceste produse sunt vegane și sunt dintr-o gamă care se va numi Botanicals ceva, deci dacă nu pronunț bine, puteți să citiți voi. Pe lângă faptul că sunt produse vegane, ambalajele de fapt sunt făcute din materiale reciclate, sunt și biodegradabile, sunt și din ingrediente naturale undeva la 95% și spune aici că sunt 8 minerale esențiale în ele, în compoziția lor și că este și extractul botanic sau ceva de genul. Însă, sunt tare curioasă să văd cum o să fie, pentru că eu am aici, ce este acesta, că nu mai știu, este un gel de duș, îmi place că vine cu pompițe, ceea ce înseamnă că o să se dozeze foarte fain, iar aici, în cutie, am este ca un fel de cremă de mâini, dar, ia să vedem, este o cremă de mâini, dar are efect reparator și uite, crema de mâini, chiar o să o deschid pentru că asta categoric o să o folosesc, că eu folosesc multe creme de mâini. Unul la mână, ambalajul, mi se pare că este extraordinar. Ei de obicei la Oriflame nu făceau ambalajele așa și se aseamănă cu cele de la Sabon, am văzut ceva de genul acesta și la Yves Rocher. În orice caz a făcut ambalajul diferit, se simte că este și dintr-un material diferit și hai să văd, să o desfac și să văd cum miroase. Miroase foarte... Da, se vede că e o floare. Miroase foarte fresh, nu știu cu ce să descriu, dar miroase foarte bine. Se simte miros de plante cum ar veni, dar miroase foarte bine. Impresionant. Pentru că v-am spus, mie nu prea plac mirosurile așa foarte fresh, ca să zic, mie plac alea mai dulci. Dar gelul de duș este binevenit pentru că întotdeauna încerc geluri de duș noi, iar crema de mâini este binevenită pentru că oricum am mâinile uscate și tot timpul folosesc cremă și sunt tare curioasă să văd cum sunt, ținând cont că sunt și produse vegane. Chiar m-au uimit, compania m-a uimit când am văzut că o să lanseze această gamă, pentru că până acum nu am văzut așa ceva la ei. Am văzut produse din ingrediente naturale, pentru că majoritatea sunt, sau chestii de genul, dar vegane, chiar, dar bravo, Oriflame! Acum, hai să mai continuăm cu acest gel. Este un gel de curățare a feței din papaya și acesta are 75 de ml și dacă mi-aduc bine aminte, cred că l-am luat din flyer-ul cu oferte și a fost undeva la 7 lei. Trebuia doar să-mi completez comanda ca să îndeplinesc programul și trebuia să mai iau ceva pe lângă, așa că l-am luat pe acesta. Nu știu cum este, nu știu cum o să se simtă pe față, dar o să vedem pe viitor ce o să se întâmple cu el. Deci acesta l-am luat doar așa de umplutură, ca să zic, ca să-mi completez comanda. La fel și acest Tender Care. Este un Tender Care cu ulei de... Uite cum stă pe limbă. Ulei de scorțișoară, dar mie mi se pare că acest Tender Care miroase a biscuiți. Iarna, când mâncați biscuiți, gătiți, nu știu, să fie ceva, prăjitură cu biscuiți sau, eu știu, salam de biscuiți sau ceva de genul, mi se pare că se duce în tenta aia, adică nu prea miroase scorțișoară, pentru că mie nu-mi place scorțișoara, nici nu o consum, nu-mi place nici mirosul, nici nimic, dar acest produs nu simt scorțișoară, eu una nu o simt miros de biscuiți, în schimb, și e foarte fain și de aceea l-am și luat. Pe lângă asta, ce mai am aici este un spray cu SPF, a fost 53 de lei, are SPF 50, spune aici că este un mist uscat, dry mist, ceva de genul. Este și pentru față și pentru corp, are 150 de ml, cantitatea nu este extraordinar de mare, adică un recipient din asta m-ar ține, dacă aș merge zilnic la plajă, nu m-ar ține foarte mult, dar ținând cont că nu am cum să mă duc zilnic pentru că lucrez, o să mă ajungă o perioadă. Și este din gama aceasta nouă Sun 360. Deci o să vedem cum o să se comporte pe piele sau dacă o să mă fac caracul după ce o să-l folosesc. În continuare, am aici o punguță cu 3 biguri, 3 aparate de ras.
Sunt 3 aparate pe care eu, sincer să fiu, nu pot să zic că le îndrăgesc. Adică le-am încercat odată, parcă da. Și, nu știu, nu m-au impresionat sau ceva, adică erau pur și simplu niște biguri normale și le foloseai maxim de 3 ori maxim și după le aruncai, adică mai de unică folosință. Acestea au fost 15 lei și acum nu le-am luat ca să le folosesc eu, dar le-am cumpărat pentru că mamei mele îi plac și mă gândeam să le încerc doar pentru că e posibil să le fi schimbat ceva, pentru că eu când le-am încercat cu mult timp, aveau altfel ambalajul puțin, așa că mă gândesc că poate le-au modificat sau ceva, așa că rămâne de văzut. În continuare, am 2 produse din gama Royal Velvet. Dacă vă aduceți voi bine aminte, în campania anterioară am comandat crema de zi din gama Royal Velvet și pentru că era la reducere și în campania aceasta, am văzut că este crema de noapte și crema de ochi la reducere și am zis ok, haideți să le cumpăr să fie rutină completă. Sunt pentru mama mea pentru că ei îi place și oricum sunt făcute pentru un ten mai matur aceste produse, iar crema de noapte a fost 30 de lei pentru că a fost redusă, iar crema de ochi a fost doar 12 lei. Ele, în mod normal, sunt mult mai scumpe, doar că odată, la nu știu cât timp, sunt așa foarte, foarte reduse. Crema de ochi are 15 ml și de obicei cremele de ochi au 15 ml, așa că o să ține destul de mult timp. Iar crema de față de noapte are 50 de ml. Îmi plac ambalajele, nu pot să mint. În sensul că este așa ca un borcănaș, dar îmi place cum este făcut și capacul și tot, iar crema de zi este albă. Îmi plac, nu știu exact ce mă atrag, dar mi se pare așa puțin, nu știu, că tind spre partea de luxuriant. Am să o bag aici înapoi în cutiuță și am să trec la ultimul lucru pe care l-am cumpărat și anume un set. Este un set de bărbați. A fost setul acesta 30 de lei și avem așa. Am aici un produs care este și pentru păr, dar și pentru corp, știți cum e 2 în 1, așa cum folosesc bărbații în general. Are 250 de mililitri și da, este 2 în 1, șampon și gel de duș. Se spumează și se plătește. Știu că fratelui meu îi plac foarte mult produsele astea de la North for Men, le folosește tot timpul și m-am gândit hai să iau un set, că e și la reducere și cine știe cine o să-l folosească sau ce o să fac cu el și mai bine să le-am acolo în casă. Pe lângă acel 2 în 1 șampon gel de duș, mai aveam aici un body spray. Acesta are, cât are? 100 de mililitri. Este pur și simplu un spray de corp. Îmi plac foarte mult cum miros astea. Chiar dacă nu persistă ca un parfum sau ceva, miros foarte, foarte bine. Și pe lângă mai este și un deodorant roll-on North for Men din gama Recharge. Pentru că acestea, celelalte două sunt diferite, acesta este din gama Fresh și aici șamponul și gelul de duș este Sub-Zero, sau dacă am pronunțat eu bine. Astea fiind spuse, acesta a fost unboxing-ul din campania 11. Bineînțeles, dacă vă doriți să aflați mai multe despre Oriflame, puteți să-mi scrieți. Dacă vă doriți să intrați în echipa mea și să lucrăm împreună de acum încolo, puteți să-mi scrieți. Dacă aveți vreun produs Oriflame preferat, puteți să-mi scrieți. Dacă aveți părere formată despre unul dintre aceste produse, puteți să-mi scrieți. Puteți să scrieți ce vreți voi acolo în comentarii sau în privat, pentru că mie îmi face plăcere să vorbesc cu voi despre Oriflame și în general despre produse. Acum, dacă printre voi există cineva care își dorește să se alăture echipei mele, bineînțeles, puteți și beneficiați de anumite cadouri. Astea am să le las pentru partea de privat, deci dacă doriți să aflați mai multe oferte, mai mult despre oferte și mai multe lucruri despre cadouri și despre beneficiile unui consultant, cutia cu descriere găsiți acolo un link și puteți să scrieți ori pe Instagram, ori pe Facebook și vorbim acolo mai multe detalii. Acum eu vă las, eu vă mulțumesc tare, tare mult pentru vizionare și nu rămâne decât să ne vedem în următorul videoclip. M-am pupat! Pa!